Servus, oameni dragi, ce faceți, oameni buni? Băi, eu acum am ieșit un picuț la plimbare, e dimineață, e cald, e duminică și vă dați seama că e foarte frumos, vremea e extraordinară de faină și, ce să zic, să sperăm și mai bine. Ok, oameni dragi, am făcut, deci am fost la piață de mâna a doua și am fost vânzător. Trebuie să vând acolo lucruri de-a mele, de-a lui maică mea, de-a lui taică mea, de-a lui toată familia, vă dați seama. Și plin de lume, plin de, mi zic eu, țigani, marocani, care au venit și tot, hai mă lasă cu 1 euro, hai mă lasă cu 2 euro, hai mă duce mă, ce spânzură. Și tot așa și tot așa. Și vă dați seama că am făcut bani, destui bani am făcut. Am făcut în ziua trecută de ieri, maxim 700-800 de euro am făcut din tătă marfa pe care am avut-o eu. Am dragi, asta a fost ziua de ieri, ca un titirez am umblat. Ba duce acasă și e plăș, ba duce încolo și e pe măs, ba duce acasă și pișete, duce acasă și eu știu ce, mâncă. Și prostii din aștia, nu, că știți voi cum e la piață, că nu poți să-ți duci acolo mâncare, să zici, bă, hai mă că mânc și ăia vin și o cumpără și nu, trebuie să mergi acasă, faci drumuri, faci... Bine, eu aici eram aproape de casă, unde am făcut piață. Amu, de exemplu, cum e la noi la Obor e mai diferență, că Oborul e distanță mare de unde am eu apartamentul cu familia mea. Și amu, na, ca de exemplu. Hai mă duce acasă și mâncă, hai mă duce acasă și pică, hai mă duce pe drumuri, pe aia, du aia de acasă, că ăștia vin și asal pe noi. Că cumpără, că na, țiganii ăștia marocani cumpără ca pe plită caldă, ca dimineața la prozar. Și zice, nu, că nu o să vinem nu știu ce, nu, că nu o să facem nimic. Și am venit, deci să vă dați seama, am stat de la ora 7, bine, piața s-a început de la 7, bine, am trezit la 5. Mi-am trezit la 5, până am mâncat, până au venit un preacinea nostru, s-a dus marfa, la piață, la porcării. Până ne-o dat locul, până ne-am pus, vă dați seama că la 7 eram gata. Și de la 7 până la 6, numai piață. M-am dus acasă, la 6 am mai făcut ceva cumpărături. Mă vezi că la 9 somn. Și m-am culcat la 9, 6 și m-am trezit la 8 dimineața. Și am uia că e dimineața și umblu și eu. Fac o plimbare, fac una alta și îmi petrec timpul. Știți că n-am cu cine, no. Am un momentan. Dacă taică mea acasă are de lucru, maică mea cu mâncarea, cu știți vor. Asta e. Întorc să mă duc la magazin să-mi iau să beau, că dați seama aici ați vreo 26-27 grade și na, trebuie să bem, că dacă nu bem, ce că facem? Ne uscăm pe noi. Și na, ne apucă secea și după mai picăm pe aici, pe undeva. Și după nu-i bine, oricum, dar nu-i bine. Unde bem am un ceuț. Nu știu, știi, o căldură aici de mori. Ba piciorul de dimineață să fie așa cald și la soare arde soarele. Și vă dați seama că trebuie să ne hidratăm, că dacă nu, murim, ne ducem pe brișcă. Hai, servus! Fraților, trebuie să ne mișcăm un pic, că dacă stăm prea mult, după oasele se duc, mușchii, tot atâta. Și ne mișcăm un pic cu vremea asta frumoasă, dar călduroasă, pe zic. Și ne mai auzim la amiază, uitați ce vreme frumoasă, fraților. Foarte cald și să sperăm și mai bine în zilele următoare. Denis, uite și tu așa ai văzut.